Eu sunt Mihai, iar în ultimul an am început să călătoresc cu motocicleta pentru a descoperi frumusețile acestei minunate țări. Deoarece iubesc natura și drumețiile, am decis ca pe lângă motociclism să învăț diferite tehnici de supraviețuire în natură și practic tot ceea ce este legat de acest domeniu. Recent am cumpărat un teren înconjurat de păduri pe care vreau să îl transform într-un loc de poveste, să adopt un stil de viață sănătos, independent și ecologic. Am creat acest canal de YouTube pentru a vă împărtăși aventurile mele prin această lume minunată și plină de farmec. Să înceapă aventura! Acel miros de frunze uscate și liniștea plăcută oferită de pădure m-a atras încă o dată spre adâncul ei. Am pornit spre adăpostul construit de mine cu gândul de a găti ceva special. Așa că stați cu mine și haideți să vedem cum decurge această aventură. Ideea că ești singur în pădure îți poate induce așa o oarecare teamă de necunoscut, dar să știți că este doar o impresie, pentru că cele mai frumoase lucruri din această viață se află în spatele fricii. Odată ce depășești acel prag, vei simți că trăiești cu adevărat.
Și în episodul de astăzi mă aflu aici în fața adăpostului. Am venit pentru a prepara, pentru a găti o mâncare delicioasă. Am folosit un sistem mai neconvențional de vatră. Este vorba de o vatră realizată în interiorul pământului, care comunică printr-un canal cu o cămăruță care are rol de tiraj. În felul acesta focul arde mult mai bine. Am preparat și un ceai din fructe de pădure și un burger sau o pleșcaviță de pădure, cum vreți voi să o numiți. O pleșcaviță făcută cu carne de vită, ciuperci, salată, ceapă verde și mușdei de usturoi. A fost o mâncare delicioasă. Aici, în mijlocul pădurii, orice ai mânca este extrem de delicios, pentru că, nu știu, aerul acesta curat și natura din jurul tău îți creează o poftă de mâncare. Această senzație de a sta în fața adăpostului și de a găti ceva nu poate fi egalată cu absolut nimic. Este un sentiment unic, un sentiment care trebuie trăit, pentru că nu cred că veți regreta absolut deloc. Credeam că adăpostul acesta nu rezistă o săptămână, dar se pare că nici măcar apa nu a intrat în interiorul lui. Înseamnă că stratul acesta de frunze izolează destul de bine. Oricum, este un adăpost provizoriu, un adăpost care să te protejeze de animalele sălbatice, de intemperii. Nu este realizat pentru a rezista, eu știu, o lună, 2 luni de zile, câteva săptămâni, în ideea că mergi în pădure, nu ai un cor cu tine, te prinde noaptea și trebuie să știi să construiești ceva ca să poți dormi. Pot spune că îți poate salva viața un astfel de adăpost. Cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut acest video și această ieșire în natură, și această mâncare și sistem de vatră pe care l-am creat. Nu uitați să-mi dați un like, abonați-vă mai jos și noi ne vom vedea cât de curând într-un nou episod și într-o nouă aventură.